Bună ziua, mă numesc Boghici Nicoleta și reprezint compania Donauzat pe zona de sud-vest a României. Ne aflăm astăzi în câmpul de cercetare, mai bine spus la lotul demonstrativ, de la SCDA Caracal. Avem Adalina și Carmina, două soiuri de orz cu un potențial deosebit de producție. Adalina este un soi cu maturitate semitimpurie, de talie medie, conceput pentru culturi intensive, obținându-se producții sporite de o calitate ridicată. Prezintă o tulpină elastică și foarte rezistentă la frângere. Este un soi de orz cu plasticitate ecologică deosebită, înregistrând rezultate bune și constante în diferite condiții de cultură. Carmina, semi-timpuriu ca maturitate, este un soi de orz pe 6 rânduri, recomandat pentru toate zonele de cultură. Carmina este recunoscut pentru performanța peste medie în zone aride de cultură, iar în ani cu presiune ridicată de boli și-a evidențiat buna toleranță față de principalele boli. Despre soiul Carmina vă pot spune că a obținut în condițiile anului trecut în județul Dolj o producție de 8 tone la hectar pe o suprafață de 40 de hectare. Atât la soiul Carmina cât și la soiul Adalina, spicul este compact cu un număr mare de boabe în spic. Toleranță foarte bună la boli, atât la soiul Carmina, cât și la soiul Adalina. Se adaptează în toate condițiile de cultură ale orzului.